Hei, ce faceți? Bine v-am găsit la un nou episod de Five Nights at Bomboană 3. Ai, ce turbat ești. Haideți să începem. Dar înainte să începem, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Ok, new game. Să începem. Joc pe, evident, pe mobil. How you feeling today? Nașpa, rău, că mâine începe școala. A fost de-abia 2 săptămâni. Dar ești norocos, fratele tău nu a fost serios rănit. Dar ce-a pățit Frexo? Oare... nu vrem să vorbim. Ai mesajele astea. They are capable to harming anyone. What happened was just an accident. He was just broken. But it's okay now. You're safe here. You remember them from the theater. Yes. The old one that your father went to a year ago. Right. Your father was told me about what happened while you are there. You got separated from each other that day when accident happened. Incident. Încă ai coșmarul ăla. Vai de bine! Arătați ca dracu! Ești foarte creativă. Vai de bine, dar eu sunt băiat, nu fată. Nu poți să lași frica să te controleze imaginația. Coșmarul. Asta trebuie să fie șobolan. Da, șobolan cred că e asta. Bun. Ok. Și să înțeleg că ăștia doi seamănă cu Mickey Mouse și Tom. Sau Jerry. Tom și Jerry. Ok. Mamă, tu cine ești? Hello, it's me. Cine? Nu te cunosc. How I am here. You're dreaming right now. Sort of. I list. Camera asta este camera ta veche. Înainte să vă mutați. Ai o grămadă de coșmar. Bun, să accesești flashlight their eyes. Unless they're under your bed. Listen, go there. Ok. În ce parte sunt? Turning your back. Closely from the sound of backing. Face back towards the opposite end of the room again. To give them good dose and lights of rays. Go look from the tape players. Will stay here if you need my help. Ok. Și pe unde trebuie să-l caut? Pe acolo? Ai de viața mea, nu-mi place camerele astea suspecte. This is the best space if... Bun. Alelei, cât de mult vorbești! Gata. Și trebuie să iau. Dacă o iau pe aici, ce se întâmplă? Vedeți, copii? Mama mia! Ce? Uai! Bă, ce? Deci, trebuie să iau pe cărarea asta cu pietre. Că dacă nu... Ce mi s-a întâmplat? Nu vreau să mi se mai întâmple.
Ok, pe unde o luăm? Sus, cred. Au, adici copilași. Bomboana, unde ești? Tu, bomboana. Dar poate să-mi vină chestia aia aici. Nu, cred. Ce avem noi aici? Do not afraid to stepping like step too far away to battle. They that when you shoot. Okay. Page. Și ce ați mai făcut pe la școală? Cum sunt profesorii? Așa, ce note ați mai luat? Ba, mă, ce mă plictisesc. În timp de drum, hai să vă spun cum face. Posibil să postez în fiecare weekend episoade noi. Cum ar fi, revin și cu seria Jolly, care n-am mai postat timp de o lună cu ea, și Five Nights at Freddy's. Bun, haideți! Ura, ce-a găsit băiatul? Și aici ce avem? O pâine, cred că e asta. Un arcade game. Cum putem să ajungem? Oare dacă mor, mă trimite de la capăt? Ia să vedem. Hai de mine! Ok, iar trebuie să mă duc la ăsta să-i vorbesc. Great, you found it, da, mersi. Which make the night go by much quicker. Okay, there are 3 buttons on that way. Play stop and unfortunately the pause is fast forward button. Pauza și butonul de viteză sunt stricate. Apasă play pentru you can only remain the tape to stop it. That's good luck. I'm waiting here. Și unde trebuie să mă duc? În pat, nu? Da. Prima noapte. Oh, băieți, am mega emoții. Bun. Și eu ce trebuie să fac? Caseta. Avem cam multe chestii. Bă, dacă nu fac noaptea asta, închei videoclipul. Eu trebuie să mă uit pe aici, nu? Supat? Cine? Este puțin. Care este... Deci... Trebuie să ne asigurăm care este... Acolo e stânga, aici e dreapta. Hai să vedem. Acolo e partea mai lungă. Mi s-a oprit caseta. Ai de mine. Și trebuie... Cum a spus? Aici.
Cred că aici trebuie să fie partea mai departe patului. Și asta. Play. Vai. Ar fi ca lumea să postez videoclipul ăsta noaptea. Cât de scary ar fi fost. Haide bă, vine și odată și cineva. Mă uit cu lanterna pe aici. Lei. Șolobanu. Era Șolobanu, nu? Da. Șolobanu. Ai, dar ce are tot caseta asta? Cred că are stricăciuni. Mi se cumva să mă clot. Nu contează. Ok. Ui! Ui! Băi! Mama mia! E greu să controlezi chestia asta. Degetele pe telefon. Ai de viața mea. Vai. Bă, nici nu știu de când timp filmez chestia asta. Mă rog, șolobanul ăsta m-a cam speriat o leacă. Mă rog. Bă, nu știu dacă o să fac și data viitoare, următorul episod. Haideți să mai continuăm o dată în noaptea asta. Iarăși povestea asta. Haideți să vedem dacă terminăm. Da, mulțumesc, știu. O să fac așa până de chef. Vai, cât de mult vorbești! Mi se aude șobolani prin casă. Legat de șobolani. Acum că mă uit mai bine prin casa mea, am două uși în dreapta și în stânga, care seamănă cu cele două dulapuri. Da. Și în față am un cuptor și un dulap. Dacă aș fi în viața reală, voi credeți că acel șoloban s-ar ascunde în cuptor? Nu, pentru că cât de prost pot să fii șobolanii. Mai proști decât oamenii nu puteau să fiu. Dăm play? Bă, cred că asta e ultima mea șansă de când o fac. Dacă nu terminăm noaptea asta la fix. Dacă nu terminăm noaptea asta, promit că continui asta pe laptopul meu de 11 ani. Da, o să fac. Bă, era șolobanu. Șolobanu a apărut mai devreme. Dacă mor, viața mea s-a dus. Da. Ai, cine a făcut casetele astea? O fabricație foarte slabă de... Bun. Da. Cum v-am spus, ușa asta în dreapta, ușa asta în stânga și chestia asta, dulapul. Seamănă perfect cu casa mea. Bun. Vei cineva astăzi?
tot mă plimb pe aici. Ai, dar ce înseamnă asta? Câteți... Mă rog. Mi s-a blocat camera. Lei. Dacă mor din nou, asta-i. Revine ceva? Bun. Acum că mi s-a terminat și toate astea. Verificăm dacă apare șolobanul. Șolobanule, unde ești? E de-abia 2 dimineața și tu m-ai omorât. Dar ce să vezi, nu mai ai chef. Și chef îți dau. Dacă fac noaptea asta, o să fie bine. Bun, așteptăm. Bă, n-a apărut șolobanul. Bun, n-a apărut șolobanul. Șolobanul! Vai să viața mea! Poate facem. Ceva se ascunde sub pat, cred. Vai de viața mea! Aici ai, nu? Nu mă înșel, nu? Hai să mor eu! Bă, asta e. Am promis o promisiune. Ultima șansă. Nu mai fac pe asta. Bă, băieți, atâta cu episodul ăsta. N-am